În acest moment stai în fața unui PC și probabil crezi că este bun, adică ai cel mai probabil un dual-core, un quad-core, un hexacore, chiar un octa-core, destul RAM cât să rulezi cam orice lansat vreodată și o placă video cam de dimensiunea unui câine mic. Dar știi de ce ai acel PC? Adică pe lângă faptul că probabil l-ai cumpărat tu sau l-au cumpărat părinții tăi pentru tine. Îl ai pentru că înaintea sa au fost multe alte PC-uri, cele care au făurit viitorul, iar acesta este top 7 cele mai bune PC-uri făcute vreodată. Un top dedicat amintirii celor mai mari realizări în domeniul de computing personal, cele care au pavat calea către ceea ce avem astăzi. Acestea fiind spuse, locul 7. MITS Altair 8800. Dacă vrei vreodată să dai vina pe cineva pentru că există Microsoft, atunci poți da vina pe o companie numită Micro Instrumentation and Telemetry Systems și Intel din cauza unui calculator numit MITS Altair 8800, care a fost lansat în 1975 și avea ceva ce nu prea avea niciun alt computer personal de la acea vreme. Un preț care chiar era acceptabil. Costa numai $440. De asemenea, nici nu era cine știe ce în termen de computere personale la acea vreme. În mare parte pentru că lucruri precum MITS Altair 8800 nu aveau nici măcar un sistem de operare. Ca să facă orice trebuiau programate manual în cod mașină folosind niște întrerupătoare, pentru că nu avea o tastatură sau un ecran. Mai trebuia să-l și asamblezi de unul singur. Nu era tocmai ceea ce s-ar putea numi user-friendly, pentru că la acea vreme un user era cineva care ori studia, ori preda la Harvard. Era loc pentru îmbunătățire, cum ar fi prin implementarea unui limbaj de programare, și anume BASIC. Și cine s-a oferit ca să-l porteze? Bill Gates și Paul Allen, care au format Microsoft. Locul 6. ZX Spectrum. Era cel mai ieftin computer pe care îl puteai găsi pe piață în 1982. Costa în jur de 125 de lire sterline. Avea un procesor de 3,5 MHz, 16 KB de RAM și avea BASIC. Puteai să-i pui un casetofon pentru a putea încărca programe și, mai presus de toate, puteai juca jocuri pe el. Multe jocuri. A fost făcut de Sinclair Research și s-a vândut în cam 5 milioane de exemplare, dobândindu-i creatorului său, Clive Sinclair, titlul de cavaler. Dar nu pentru vânzări, ci pentru că, din cauza acestui calculator, Europa avea acces la PC-uri care erau ieftine. Nu erau tocmai cele mai de calitate, dar erau atât de populare încât nu doar că oamenii produceau jocuri pentru el, dar avea și cam vreo 60 de clone. Adică oamenii au făcut copii la nivel de hardware și le-au vândut sub propriile nume. În regiunile de Spectrum nu prea era disponibil. Și așa s-a născut Felix HC, unul dintre cele mai grozave PC-uri făcute vreodată în România și printre singurele făcute în România. Mai erau Times, Cobra, Chip 03, Jet și spre deosebire de telefoanele care sunt acum vândute în România de companii românești, astea chiar erau făcute aici, nu cumpărate angro din China și ștampilate cu altă siglă. Locul 5. Commodore 64. Lansat în același timp ca ZX Spectrum, acesta a fost cel mai de succes computer făcut vreodată de compania Commodore International și cel mai de succes PC făcut vreodată. Prin asta adică genul de computer care nu era ca cele pe care le avem noi acum. Atunci costa în jur de $600 și avea 64 de KB de RAM, plus abilitatea de a reda 16 culori și s-a vândut constant pe parcursul la 21 de ani. Da, atât de mult. Crezi că un Q6600 va mai fi funcțional peste 13 ani? Da, și probabil din cauza modului în care se dezvoltă hardware-ul atât de lent astăzi, încă va mai fi un procesor ok, dar nu mai poți cumpăra unul. Commodore 64, în schimb, a fost un succes imens care a tronat peste cam orice altceva. Și privind în urmă, poate că asta n-a fost tocmai un lucru bun. A primit numeroase revizii hardware, îmbunătățiri și foarte mult software. Genul de software care nu prea îl puteai obține pe alte platforme. Aici puteai găsi lucruri precum Habitat, una dintre primele lumi interactive online, un predecesor pentru orice înseamnă MMO și jocuri precum Second Life. Locul 4. Apple II. Indiferent ce credeți acum despre Apple, cu 39 de ani era o companie complet diferită. Mergând pe valul de interes generat de Apple I, primul calculator construit manual de legendarul Steve Wozniak, Apple II este sistemul care a făcut compania Apple ceea ce este. Wozniak a proiectat fiecare bucată din el, din nou, odată chiar reconstruind un circuit integrat, doar ca să poată să bagi în el doar 5 găuri de montare în loc de 8, proces care a durat 2 săptămâni. O fi costat el atunci aproape $1300, dar chiar era ceva inovativ. Era un sistem care venea cu un monitor, cu floppy-uri, cu un sistem de operare, cu tot felul de chestii pe care îl putea cumpăra oricine. Sigur, avea un procesor de 1 MHz și 4 kg de RAM, dar aici a fost locul în care conceptul de a avea un calculator în casă a înflorit. Îl puteai folosi la muncă, îl puteai folosi să te joci, îl puteai folosi pentru a face jocuri. Majoritatea seriilor care le știți din vremurile de altă dată, cum ar fi Ultima, The Bard's Tale, Might and Magic, Wizardry, Prince of Persia, există din cauza acestui sistem. Pentru că oamenii au fost suficient de interesați să creeze lucruri noi pe el, încât au lucrat din greu pentru a face posibile tot felul de minunății care s-au transformat în jocurile pe care le știm acum. S-a vândut în milioane de exemplare și a fost responsabil pentru dorința unei generații întregi de a lucra cu calculatoare, cu tehnologie. Ne-a dat o mostră a unui viitor posibil. Și probabil n-ați putea ghici din acea mostră ce fel de companie va deveni Apple mai târziu, una creativ-alimentară cum este acum.
Locul 3. Xerox Alto. Probabil nu știți asta, dar motivul pentru care PC-urile există așa cum sunt astăzi e din cauza lui Xerox. O companie care a crescut, care a încurajat creativitatea și apoi n-a prea făcut nimic cu ea. Dacă Xerox ar fi brevetat tot ceea ce a făcut, dacă ar fi păzit creațiile sale, mediul tehnologic de astăzi ar fi fost foarte diferit. Și totul din cauza lui Xerox Alto. A fost făcut în 1973, costa extrem de mult și nu a fost tocmai lansat pentru publicul larg. Era mai mult proiectat pentru marile companii, guverne și așa mai departe, dar tot era un PC. Nu avea nevoie de un mainframe pentru a funcționa. Era un sistem mic, compact, capabil să facă lucruri nemaipomenite. Avea Ethernet, avea suport pentru e-mail pe vremea când internetul nu prea exista. Puteai juca pe el primul FPS de multiplayer făcut vreodată, Maze War. Xerox Alto a fost primul care să aibă un mouse, chiar cu 3 butoane, pe vremea când nu prea existau PC-uri în casă. De fapt, cam singura chestie electronică de divertisment pe care o puteai cumpăra atunci era un Magnavox Odyssey. Acest sistem avea 128 de kg de RAM și putea urca chiar până la 512. Avea o tastatură, avea până și un display gigantic cu o rezoluție de 606 pe 808 pixeli. Avea o interfață grafică. A fost prima implementare a conceptului de desktop așa cum îl știm. Iarăși avea o interfață grafică înainte să existe măcar DOS. Și dacă vă întrebați ce fel de procesor avea, păi nu prea tocmai avea unul, cel puțin nu unul în sensul în care avem acum procesoare. Din păcate, Xerox și-a dat seama ce minunăție avea pe mâinile sale abia 8 ani mai târziu, când a lansat o variantă pentru publicul general, după ce absolut toată lumea i-a furat ideile. Dacă lucrurile ar fi mers altfel, tehnologia probabil ar fi fost accelerată cu vreo 5 ani. Locul 2. Calculatorul personal IBM Model 5150. Lumea calculatoarelor personale s-a schimbat în 1981. IBM, compania care făcea supercomputere și terminale folosite de cam toată lumea, a lansat primul computer personal, IBM Personal Computer Model 5150. Fiecare calculator modern este un descendent al său, este o copie directă a arhitecturii sale. A fost lansat la prețul de cam $1500 și chiar dacă nu era ieftin, era un sistem grozav. Avea un procesor Intel 8088, unul dintre primele procesoare x86. Avea 16 kg de RAM și avea cam întreaga greutate IBM în spatele său. A fost rapid adoptat ca un nou standard de majoritatea companiilor de tehnologie care încercau pe cât de mult puteau să creeze PC-uri compatibile cu IBM, pe care încă le mai folosim acum. Din cauza acestui sistem și a succesului său, AMD a început să copieze arhitectura Intel pentru a-și face propriile procesoare x86, pentru că programele erau scrise pentru acel set de instrucțiuni și pentru un sistem de operare, DOS. Deși Microsoft a început cu Altair, aici au devenit un gigant. IBM a avut de ales între a oferi pentru 5150 un anume Microsoft Quick and Dirty Operating System, numit mai târziu PC-DOS sau MS-DOS, sau să folosească CP/M, un alt sistem de operare cu funcții similare, dar care avea alte beneficii, cum ar fi o formă primitivă de multitasking. Motivul pentru care erau atât de similare a fost că Microsoft a cam furat pe față părți din CP/M, așa că nu era tocmai o alegere pentru IBM. Era alegerea lui Gary Kildall, creatorul lui CP/M. A decis să nu dea pe nimeni în judecată și a rugat IBM să vândă pentru modelul 5150 ambele sisteme de operare și să lase piața să decidă care era mai bun. Dar IBM a cam făcut o chestie care, în retrospectivă, a fost o idee groaznică. A vândut CP/M cam la de 10 ori prețul pentru care vindea DOS, așa că nu prea mulți oameni au cumpărat CP/M și Microsoft a devenit o companie imensă de software, în cele din urmă gonind IBM de pe piață, ani mai târziu. Nu cu mult timp după lansarea modelului 5150, IBM a pierdut controlul asupra pieței de hardware pentru PC-uri, fiind chiar întrecut pe piață în cursa către procesorul de 32 de bits de Compaq, care a lansat un computer care avea un Intel 386, dar moștenirea sa rămâne și acum folosim cu toții calculatoare compatibile cu IBM. Locul 1. Commodore Amiga. Dacă istoria ar fi mers pe o altă cale, acum probabil încă am mai folosit calculatoarea Amiga. După ce Commodore 64 a decolat, un succesor a intrat rapid în producție. Un computer ca niciunul altul, cu destulă putere încât să dea utilizatorului de rând uneltele pentru a face pe cam orice. Amiga 1000 o fi costat peste $1000 în 1985, dar era un monstru în termen de performanță și capabilitate. Era un sistem care putea să afișeze peste 4000 de culori, să pompeze sunet stereo pe 2 canale, să redea grafică 3D și filme și le putea face pe toate cam în același timp. Avea multitasking pe vremea când majoritatea sistemelor nu suportau nici măcar 2 procese simultane. Puteai juca jocuri care arătau mai bine și mergeau mai bine pe el decât pe orice altceva. Se apropia de calitatea de arcade. A dat fiecărui utilizator puterea de a crea artă, fie că era vorba de desene, audio sau video, cum nu a făcut niciun alt sistem până atunci. Software-ul său era fără egal, era o operă de artă cu un deceniu înaintea tot ceea ce era atunci pe piață. Și totuși era o problemă. Commodore, modelul 64 a fost un succes imens pentru companie. Atât de mult încât majoritatea executivilor au decis că nu prea mai avea rost ca să dezvolte mai departe lucrurile, deoarece făcuseră deja nespuse milioane de dolari. Așa că în loc să investească bani în Amiga, în dezvoltarea sa mai departe, au concediat pe toată lumea de la departamentul de cercetare și dezvoltare și chiar dacă Amiga era cel mai avansat sistem al vremii sale, componenta de marketing de la Commodore nu prea avea idee cum să-l vândă. Așa că în loc să se năvălească asupra lumii și să o schimbe pe veci, a ars strălucitor și apoi a dispărut în noapte. Dacă n-ar fi făcut asta atunci, un PC cu Windows n-ar fi singura ta opțiune reală în acest moment. Un procesor Intel sau AMD nu erau singurele două alegeri.
jocuri. Mai mult de atât, am fi avut probabil jocuri precum Doom cu ani mai devreme, jocuri ca Ultima Underworld, jocuri ca System Shock, ca Elder Scrolls, dar nu le-am avut. Pentru că deși era cel mai bun PC făcut vreodată, cretinii care conduc industria l-au băgat în pământ. Acestea au fost cele mai bune PC-uri făcute vreodată. Și dacă vă întrebați, ei, de stai unde este Alienware pe care mi-ai cumpărat cu 4.000 de euro, care este cel mai bun și grozav chestie făcută vreodată? Te-aș ruga să bagi acel Alienware acolo unde soarele nu strălucește.